Salut din nou, m-am venit al treilea vehicul. Hai să vă arăt asta. Vela! Deci ea e și puiul de aproape un an, aproape. Da, în fine. Avem niște provocări. Aia bă, tai între ei. Avem niște provocări, să mă aruncă zăpadă. Vă arăt zăpada, este mare. Bă! Vezi? Hai să facem provocarea. Op, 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 op. Prosteșa. Deci este toți. 1, 2 și 3. Băi. Hai să facem provocarea. Nu, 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 nu. E frig. Dar mă face din nou. Ăștia mă omoră. Și atâta. La revedere.